Aș vrea să vă întreb, în condițiile apropierii către Uniunea Europeană, ce modele de reformă teritorială administrativă sunt potrivite pentru Republica Moldova? Referitor la modele de reformă administrativ-teritorială și în genere de organizare administrativ-teritorială, în Uniunea Europeană există o tare mare pluralitate. Deci noi avem cazul unor țări precum Polonia cu municipalități mari, în același Germania și așa mai departe, dar în același timp avem Slovacia, Ungaria, Cehia și așa mai departe, care și-au păstrat într-o anumită măsură un sistem destul de fragmentat al administrației publice și respectiv am zice că cam se descurcă și unii și alții destul de bine, se dezvoltă și unii și alții. Și principalul lucru referitor la modele, din câte noi cunoaștem, practic toți colegii noștri, partenerii noștri, inclusiv și din Polonia, și din Letonia, și din alte țări, ne spun nou întotdeauna: stimați colegi, prieteni, încercați să vă creați un propriu model. Nu copiați modelele noastre, pentru că toate aceste modele au fost implementate într-un anumit context, au și avantaje, au și dezavantaje.